cum spune nașul Mare și eu, ca să putem să ne permită timpul la toată lumea, să nu facem diferențe. Auzi ce spune nașul Mare. Sper că ați orgat. Ieri m-am văzut băieții obosit, m-a întrebat de cât timp, dacă n-ai mai vorbit, de ce muncești, dacă atât, aia una, că eu am crezut, mănăicuță, și pot să te ajut. Iar m-a văzut Maria și Nicu obosit, m-a întrebat de cât timp n-am mai dormit. De ce muncești tată atât, că eu am crescut năicuță și pot să te ajut. Doar eu știu ce preț am plătit, am vrut să creșteți fericiți, n-am dat înapoi de la nimic. Lumea să ne vină la băiatul meu, la băiatul meu. Orice greutate duc în spate eu pentru băiatul meu. Lumea să ne vină la băieții mei, la băieții mei. De la nașul Mare. S-a jurat pe nepoții lui și nepoatele lui nașul. S-a jurat pe copiii lui și nepoții lui. Dacă el mi-a spus mie să-i cânt melodia asta sau vreun cuvânt din melodia asta, să rămână la copilașii lui. De 2 ani de zile copiii lui îi spune să stea deoparte, să o dignească, că el nu mai poate. Și nu e vrăjeală. S-a jurat pe copiii lui dacă e vrăjeală. 20, 40, pentru puterile lui, băieții lui. Toată masa lui nașul, toți oamenii care au venit după nașul cu metrii lui și cu metrii lui. Și toată lumea prezentă și copiilor. Ce face băieții lui pentru el? Să le facă și copiilor la fel. Cum spune Mașării, Nicu și Marie și Nicu a dovedit pentru Paul în tohul ăsta că sunt putere. Pentru el ce a spus lui copilii să nu mai muncească, e stop la orice. Ia auzi. De la Renato, pentru Paul Macelară nașul Mare, care are coloană vertebrală din cap până în picioare. Ia auzi. De la Albert, nașul Mare, verii tăi, frații tăi, care sunt ca frații tăi. Tăicuțul tău, frățelul tău și băieții lui Bucuri, Samir și Răzvan. Și la Răzvan pentru Paul, băieții lui legendă pe Hulp, spune Răzvan. Ia-uzi. De la Piticu, șeful lui Paul. Pentru Paul, de 1000 de ori, puterea lor, Piticu și Marian. De la Mașorii, pentru Alex Bijutaru,
Nicu și Marin, și băieții lui Mașori, și fratele lui Paul. Să nu uităm părelul Grasu și fetele lui. Ascultați melodia asta. Ieri m-am văzut băieții obosiți, m-a întrebat de cât tată n-ai dormit. Fratele Grasu, pentru Paul și băieții lui și copiii la toată lumea. Ieri m-a văzut băieții mei obosit, m-a întrebat de cât timp tată n-ai dormit. De ce muncești, tată, atât? Că noi am crescut drăicuță și pot să te ajut. Doar eu știu ce preț am plătit, am vrut să creșteți fericiți, n-am dat înapoi de la nimic. Lumea să termină la băieții mei, la băieții mei. Orice greutate duc în spate eu pentru puii mei. La Samir, pentru verii lui băieților Paul, nașul mare din seara asta. 60-80 pentru nașii lui Mașorii și Ame! Și Nelu Grasu și fetele lui, familia lui. Și puterea lor, tăicuțul lor Mugur. Și toată lumea prezentă și plăcerul tău Răzvan. Să rămână la familia. Și cum spune Mașorii și Aurel plăcerului. Ia uzi. De la Aurel, pentru familia lui Paul și băieții lui, familia Cinichi, tot familia noastră. Tiberius, Mașorii și Nelu Grasu și David al tău, să ai noroc de să rămână. Lumea se termină la băieții mei, la băieții mei. Orice greutate moriți pentru ei, pentru șefii mei. Lumea se termină la băieții mei, la băieții mei. Orice greutate duc în spate eu pentru copiii mei. Haide! Cea mai nouă! Dar la albertul meu, pentru băieții lui Nelu Grasu, care are și el doi băieți, Raul și Adi. Și Albert spune de ei, crede că Raul și Adi sunt la fel ca frații lor. Iar dacă sunt cinerii lui Nelu, băieții lui Mașorii, băieții lui Mugur, fetele lui Renato, băieții lui Paul și copiii la toți invitații. Cum spune Paul pentru nepoții lui, toți nepoții lui și nepoții la verii lui, copiii la toată lumea, nepoții la toată lumea, cum spune nașul nostru cu valoare. 2 minute aici la masă, după care merg la toată lumea. Și de la Mașorii pentru Tiberius, frățiorul lui, să rămână din toată inima. Ia uzi. Ia să fie atențiune. De la Tiberius, în primul rând, pentru nașul mare și băieții lui, cu cel mai frumos caracter. Să le trăiască ce-au coronat în seara asta. Și toată brigada asta frumoasă, Aurel și frații lui. Și
acum să vedem 100 de poamă la Tiberius. 2 minute, nu mai vreau niciun mat la masă aici. Vreau melodia asta cap-coadă. După dedicația asta, dar Alfonso Spăitorul, o special pentru comandul lui pentru Paul, Nicu comandul lui, băieții lui, 20, 40, 60, 80, 100 coroane. Și nu în ultimul rând pentru cinerică și viață, copiilor și copiilor, toată lumea din seara asta. Dar acolo să spui tot. Ia-o-ți, ia-o-ți. Una, două, trei, returnera! Asta e cea mai nouă lucruri în seara. Dar e frumoasă. Acum cântă șeful. Băieții mei, când vă privesc, îmi doresc timpul lor să pot să mă opresc, să rămân tânăr și dumit și de grijile vieții tăi, să nu știți nimic, băieții mei, când vă privesc, îmi doresc timpul să pot să-l opresc, să rămân tânăr și dumit și de grijile vieții, tată, să nu știți nimic. Doar eu știu ce preț am plătit, fericiți, n-am dat înapoi de la nimic. Lumea se termină la băieții mei, la băieții mei. Orice greutate o duc pentru ei, pentru șefii mei. Lumea se termină la copiii mei, la băieții mei. Orice greutate o duc pentru ei, pentru băieții mei. Să rămână lumea și mare, ținitații. Să rămână nașule, nu vreau să-mi plictisesc, să deranjez. Am fost chemat și eu acolo la o masă. M-am dus să fac și acolo ceva frumos, după care ne-am dus la asistat.